Spiridușii și pantofarul de frații Grimm. A fost odată, ca niciodată, un pantofar sărac. Se pricepea să facă o încălțăminte excelentă și muncea sârguincios, dar cu toate astea nu reușea să câștige suficient de mulți bani, încât să-și poată întreține familia. A ajuns să sărăcească într-atât de mult, încât nici nu-și mai permitea măcar să cumpere pielea tăbăcită de care avea nevoie ca să facă pantofi. Într-un final, n-a mai avut materiale decât pentru o ultimă pereche de încălțăminte. A croit cu mare grijă toate părțile pantofilor și a pus bucățile de material pe masa lui de lucru, cu gândul să le îmbine și să le coase a doua zi dimineață. Oftând și-a zis: cine știe dacă voi mai face vreodată alte perechi de încălțăminte? Toți banii pe care o să-i scot vânzând pantofii aceștia va trebui să-i folosesc ca să cumpăr de mâncare. Nu voi mai putea cumpăra alte bucăți de piele. În seara aceea, pantofarul s-a dus la culcare cu sufletul plin de amărăciune și deznădejde. A doua zi dimineață s-a trezit de vreme și a coborât în atelier. Pe masa lui de lucru a găsit o pereche de pantofi superbi. Aveau cusături mici și egale, executate atât de bine, încât nici el n-ar fi putut să le facă mai frumos. A constatat că pantofii erau confecționați exact din bucățile de piele pe care le croise el de cuseară. Imediat a pus minunăția aceea de pantofi în vitrina cizmăriei și a deschis obloanele. Cine pe lumea asta a putut să-mi facă mie un asemenea serviciu? Se întreba pantofarul. Dar până să cugete el la un răspuns, în cizmărie a intrat un om bogat, care a cumpărat pantofii, ba chiar la un preț piperat. Pantofarul era nespus de fericit, numai decât a plecat în oraș și a cumpărat multă mâncare pentru familia lui, dar și niște piele tăbăcită. În după-amiaza aceea a croit frumos două perechi de pantofi și exact ca înainte a lăsat bucățile de material pe masa de lucru, cu gândul să le coase la oaltă a doua zi. Apoi a urcat la etaj ca să se bucure de o cină gustoasă împreună cu familia lui. Dumnezeule! A exclamat el a doua zi dimineață, când a găsit două perechi de pantofi splendid finisați pe masa lui de lucru. Cine a putut să facă asemenea pantofi superbi și atât de repede? I-a expus în vitrina cizmăriei și cât ai bate din palme, au venit niște oameni înstăriți și i-au cumpărat pantofii, plătind o sumă mare de bani. Bucuros, pantofarul a plecat imediat în oraș și a mai cumpărat niște bucăți mari de piele tăbăcită. Lucrurile au continuat tot așa săptămâni la rând, iar apoi luni de zile. Indiferent dacă pantofarul croia 2 sau 4 perechi de încălțăminte, pantofii noi erau întotdeauna gata în dimineața următoare. În scurt timp, prăvălioara lui s-a umplut de clienți. Pantofarul croia încălțăminte de tot felul: cizme înalte căptușite cu blană, pantofi supli pentru dans, pantofi trotiori pentru cucoane, ghetuțe pentru copii. Foarte repede, pantofii lui au început să aibă ornamente frumoase, funde și returi fine și catarame argintii lucioase. Cizmăria
a devenit înfloritoare ca niciodată până atunci, iar proprietarul, din sărac lipit pământului cum fusese, a ajuns un om bogat. Familia lui nu mai ducea lipsă de nimic. Într-o seară, pe când ședea cu nevasta lângă sobă, Pantofarul a zis: până la urmă, tot va trebui să aflu cine ne ajută pe noi de atâta vreme. Ce-ar fi să ne ascundem în spatele dulapului din atelierul tău? I-a propus nevastă sa. În felul acesta am putea descoperi cine sunt cei care ne ajută. Zis și făcut. În noaptea aceea, când ceasul a bătut ora 12, Pantofarul și nevasta lui au auzit un zgomot. Doi omuleți, fiecare cu câte o geantă de scule, se strecurau pe sub ușă, printr-o crăpătură. Lucrul cel mai ciudat însă era că spiridușii erau goi pușcă. Ambii omuleți s-au cocoțat pe masa de lucru și s-au apucat de treabă. Mânuțele lor au cusut și ciocănelile lor au bocănit neîncetat cât a fost noaptea de lungă. Uite cât de mititei sunt și ce pantofi frumoși se pricep să facă așa de repede, i-a șoptit Pantofarul nevestei lui, când se crăpă de ziua. Într-adevăr, spiridușii erau cam de mărimea acelor lui de cizmărie. Liniște, i-a răspuns nevastă sa, uite cum fac curat luna acum. Și într-o clipită, cei doi spiriduși au dispărut pe sub ușă. A doua zi, nevasta Pantofarului a spus: spiridușii aceia ne-au făcut nouă mult bine. Cum nu mai e mult până la Crăciun, hai să le pregătim și noi niște daruri. Da, ce idee grozavă, a exclamat Pantofarul. Eu o să le fac niște cizmulițe pe măsura lor, iar tu o să le coși niște hăinuțe. Și așa au lucrat amândoi până în zori. În ajunul Crăciunului, darurile erau așezate frumos pe masa de lucru. 2 jachețele, 2 perechi de pantalonași și 2 căciulițe de lână. Le-au mai lăsat acolo un platou cu bunătăți și ceva de băut. Apoi s-au ascuns din nou în spatele dulapului și au așteptat să vadă ce avea să se întâmple. Exact ca înainte, spiridușii au apărut când ceasul a bătut miezul nopții. Omuleții au sărit pe masă cu gândul să se apuce de treabă, dar când au văzut toate darurile, au început să râdă și să chiuie de bucurie. Au probat toate hăinuțele, apoi s-au înfruptat în mâncare și au băut. După aceea au sărit jos și au dansat voios în jurul atelierului înainte de a se face nevăzuți pe sub ușă. După Crăciun, Pantofarul a croit din nou pantofi din piele tăbăcită, dar cei 2 spiriduși n-au mai venit niciodată. Cred că ne-au auzit șușotind, a zis nevastă sa. Și știi cât de sfioși sunt spiridușii și cum se feresc ei de oameni. Îmi va lipsi ajutorul lor, a spus Pantofarul, dar acum ne vom descurca și singuri. Avem mulți clienți totdeauna, însă cusăturile pantofilor mei nu vor fi niciodată atât de strânse și mici ca ale lor. Într-adevăr, Pantofarul a continuat să prospere, însă el și familia lui nu i-au uitat niciodată pe spiridușii mărinimoși și, începând din acel an, pentru ei
N-a mai fost ajun de Crăciun în care să nu se adune în jurul focului ca să bea un pahar în sănătatea micilor lor prieteni. V-a plăcut povestea, dragilor?